astăzi am jucat prostul. Dacă nu veți episode, dați un like și subscribe. Nu te duc două stați. Am un fericit pentru că am pe lângă că am acest gadget. Să vă zic ce face. Deci acesta ăsta încarcă super. Acesta. Și pe lângă că avem asta, ne-a mai plecat și Jackie! Și mă doresc mult, foarte mult. Eu zic pe camă. Dacă mai veți episod, dați un like și pe subscribe. Să ne punem poza de pe Ca să jucăm cu ea. Lăsați un coment dacă vreți să ne mai jucăm, dacă vreți să mai faceți episoade, să facem episoade. Hai să intrăm la aspecte. Să facem un prieten de-a mea. Vom aștepta să termin de beta-ling-ul. Dați-gol și eu dau goliță. Eu dau gol, îmi pare rău. Trebuie să mai uităm și noi. Sugar. Give me some sugar. Let's go kick some. Bine. Acum să-și fac pac. Îți două Jackie. Și vă pot spune ceva, dacă este unul care nu e atât de bun pe, deci care are undercover, înseamnă că underdog, înseamnă că nu de-abia și-a început contul lunat de Brawl Stars, înseamnă că nu o să mai pierde multe trofee. Golden 5, Star Token, așa.
ce-a ieșit. Vreau să facem un friendly game. Yes, invite the creator. În fine, zice cu fraiul. Am căzut. O să cadă, o să cadă. Eu sketchat. Am făcut 15. Mănâncați? Mănâncați? Da. Trebuie pălită de epetică. Da. Cu ceapă? Cu ceapă? Opa. L-a tăiat. L-a tăiat. L-a tăiat pe Gabiții. Așa cum Gabi. L-a tăiat de beatul. Ce să fac ăsta? Când îl găsesc direct. Unde ești? Where are you? Vreau să strângem 5 țopăieri dacă mai aveți episoade de țopăit. Glumesc, vreau 15, vreau măcar 5 like-uri. Câștiga fără să fac nimic. Câștiga fără să fac nimic. Bun. Nu era loc, ar trebui să mănânci și eu.